Ne-am obișnuit să considerăm laptopurile de 15 inch cele mai bune pentru task-urile de zi cu zi. 13 deseori e mic, 17 e mare, e greu, s-ar potrivi mai mult designerilor și gamerilor, însă 15 e perfect. O soluție bună este Asus VivoBook S510, laptopul mid-range care are tehnologii din seria ZenBook, dar la un preț mic. Primul lucru care îl observ când îl iei în mână este designul. Subțire și ușor, el are doar 1,5 kg și profilul de doar 17,9 mm. S510 are un ecran Full HD cu diagonala de 15,6 inch, într-un cadru caracteristic laptopurilor de 14 inch. Acest lucru este posibil datorită marginii subțiri de doar 7,8 mm. Astfel, obținem un raport ecran-carcasă de 80%. Pentru o calitate mai bună, Asus a inclus tehnologia de optimizare a imaginii Asus Splendid, care reduce oboseala ochilor prin minimizarea nivelului de lumină albastră. S510 are diferite configurații, de la i3 cu 4 GB RAM și 256 SSD până la i7 cu 16 GB RAM și 2 TB HDD-ul. Fiecare poate să-și aleagă laptopul după necesități. Iar mie îmi place așa variantă, pentru că indiferent de ce configurație tu ți-ai alege, designul, display-ul, bateria rămâne în oricare modificație. Tastatura este comodă, nu este gălăgioasă, cursa tațelor este mică, de doar 1,4 mm. Această variantă de la mine nu are iluminare LED, dar sunt configurații cu iluminare LED. Dacă vrei să înțelegi cât este de comodă, vin în orice magazin Enter, testează-o, totodată o poți compara cu alte laptopuri ca să înțelegi care este mai comodă pentru tine. Touchpad-ul este larg, recunoaște câteva gesturi simultane, însă apăsări întâmplătoare sunt. Asus fără ele nu este Asus. Un lucru interesant pe care îl găsești aici este scannerul de amprente, care deblochează laptopul timp de o secundă. Cool! Comoditatea și siguranța laptopului este la nivel înalt. Pe partea dreaptă a laptopului găsești un port USB 3.1, port HDMI, conector de tip USB-C, mufa pentru căști și portul de alimentare. Pe partea stângă găsim două porturi USB 2, un slot pentru card SD și indicatorul nivelului bateriei. Difuzoarele sunt aici. Nu e cea mai potrivită soluție. Dacă ții laptopul în brațe, foarte ușor le acoperi. Pe site-ul oficial Asus găsești tot felul de cuvinte deștepte despre sunetul lui, ca să te convingi că e cel mai bun. Eu aș spune că sunetul este clar, volumul este mediu. Asus deja are un renume în sistemele de răcire ale laptopului. Aici este folosit un sistem inteligent iCool. El controlează direct ventilatoarele și păstrează temperatura medie a suportului palmar sub 35 de grade, mai jos decât temperatura medie a corpului. Acest lucru este ușor de verificat. În orice magazin, unde laptopurile sunt expuse pe vitrină și lucrează toată ziua, puneți mâna aici și veți vedea, se încălzește el sau nu. Asus VivoBook S510 include o baterie cu 3 celule. Deși producătorul promite 8 ore, eu am obținut 4 ore de lucru intens cu navigare pe internet și YouTube. S-a implementat o nouă tehnologie de încărcare a bateriei. Ea mărește siguranța la încărcare. Dacă ții toată ziua laptopul în priză, el deconectează alimentarea ei. Prelungește durata de funcționare a bateriei, reduce uzarea ei și asigură faptul că bateria va rămâne bună încă mult timp. Imaginează-ți că ai o întâlnire importantă. Toate datele sunt aici, dar el este descărcat. Pentru așa situații ai Fast Charge, unde 60% le obții în 49 de minute. Să concluzionăm. VivoBook S510 m-a impresionat. Datorită dimensiunilor mici, e ușor și ocupă mai puțin spațiu în geantă. Am să menționez încă o dată display-ul, care e plăcut să-l utilizez, mai ales când observ că ramele prin părți sunt de dimensiuni minime. Bateria, în mediu, ține 5 ore și are Fast Charge. Asta mă bucură tare, pentru că azi toți, inclusiv și eu, fugim de cabluri după noi. Asta e totul despre Asus VivoBook. Scrie în comentarii ce crezi despre acest laptop. Eu rămân la dispoziția ta să-ți răspund la orice întrebare. Important este să te abonezi la canalul nostru pentru a vedea primul episoadele noastre noi. Cu voi a fost Andrei, baftă!